să ne jucăm ca Lavi și ca Angela. Hai să începem. Deci nu pot să cred că mama mi-a luat aceste hăinuțe. Acum să mă duc la școală să văd dacă a ajuns tare Angela, dar sper că Angela nu mai este. Dar sper că azi este, ca să arăt noile haine. Eu iară sunt prima. Deci profa n-a venit. Ok, o să îmi iau aici așa și asta mi-am luat testul, că mi-a zis doamna să-mi iau și acum o să învăț. Nu mai pot, trebuie neapărat să sun pe Daria. Alo, Daria, când vii? Mâine, serios, ok, hai, pa. Daria vine mâine, aoleu. Dar ia să sun eu pe Angela să văd dacă vine să mă laud cu noile haine. Hihihi. Alo, bună Angela, vrea să-ți arăt ceva important? Vii, pa! Vine Angela, vine Angela. Dar ia stai, de ce tot mă bucur eu? Ia hai să mai mă uit și eu pe telefon, că peste 2 ore vine profa. Peste 2 ore. Angela trebuia să vină acum. Stai că mă sună Angela. Angelo, tu trebuia să vii acum, ok? Bine, te aștept. Hai, pa. Ce Angela. Am ajuns la școală. Bună, Lavi. Bună! Ce voiai să-mi arăți? Angela, uite noile haine. Astea sunt noile tale haine? Da, Angela, astea sunt noile mele haine. De ce ești mai bogată decât mine? Angela, a costat 3 milioane. Tu cât ai dat pe alea? Păi, i-am dat 10 milioane. Ai dat 99 de lei. Ai dat foarte puțin, că am văzut și eu hainele tale. De unde le știe astea hainele mele? Jos pe Lavi! Nu se poate, nu se poate! Te urăsc, Lavinia! Stai, unde pleci? Nu avem ore. Păi tu, Lavinia, o să mă lași, ok? Bine, te las. Aoleu, sper că n-am întârziat. Unde sunt copii de la... Stai, unde mi-e clasa? Clasa mea! Până una alta am de la baie. Ce bine! Hai, gata, că am terminat. Repede, la clasa mea. Am ajuns. Bună dimineața, elevi! Bună dimineața! Bună dimineața! Dar ce-a pățit Daria de n-a venit? Doamna, nu știu, dar eu am venit prima și mi-am citit testul. Bravo!
și ți l-ai pus aici? Unde sunt foile? Da, doamna? Ok, hai să vedem. Domnișoara Lavinia, ai 10 plus. Mâine poți să vii să-ți iei bursa. 10 plus, 10 plus. O ia. Angela? E acolo. Domnișoara Angela Bella. Lota 9 minus. Îmi pare rău. Tu o să iei bursă de-abia duminică. Acum puteți să mergeți acasă pentru că deja se face ziua. La revedere! Ce urăsc copiii ăștia. La revedere! Unde a plecat profa asta? Doamna prof, Miriana, unde ați plecat? A și plecat aia, fraierul. Angela, auzi tu, Angela, cam vrei să fii rea cu mine. Hai, pa, că plec acasă. Pa, fraierul. Asta sunt pe Daria. Alo, Daria, unde ești? Că m-am plictisit să stau singură la școală. Vii acum? Aoleo, bine, hai, pa. Bine, ceau, fată. Ceau. Lavi, ce faci aici? Daria, ți se pare că mă plâng? Am făcut ori seara. Nu știu ce a apucat-o pe profa asta, dar doamna ne-a zis ca să facem ore seara. Eu credeam că ziua trebuie, nu seara. Păi da, fată, asta am crezut și eu. Păi, dar dacă este... Nu mai zic eu ce este. Ai dreptate, fată, și tu. Dar sincer acum... Bine, hai să ne uităm către cunul ei. Da, sincer acum, fată. De ce? Ce-a apucat-o pe doamna profă? Păi, a fost foarte bună cu noi și cam atâta. Aoleo, se vede că tu cu profa nu prea vă înțelegeți. Bine, pa, fată, pa! Aoleu, Daria. Hai că mai am puțin și așa și eu acasă. Dar păcat că trebuie să ne mutăm. Urăsc nu acasă. Dar nu mă mai place, în fine, hai că mă duc în camera mea. Alo, dar de cine mă sună așa? Daria? Ce vrei, fată? Fată, am primit lota 2, că am venit astăzi. Aoleu, Daria, hai, pa. Nu, fată, nicio pa. Bine, hai, pa. Pa? Aoleu, fata asta ce ciudată este. Bun, sper că v-a plăcut. Asta a fost videoclipul meu. Uitați să vă abonați, să dați foarte multe like-uri și să-mi scrieți un comentariu. Pa, pa!